Stăm cu capetele plecate. Dacă ar trece Domnul printre rânduri și s-ar opri în dreptul tău, ce i-ai spune tu, Domnule? I-ai spune, du-te mai departe, sau ai spune, ia oprește-te un pic și în dreptul meu? Ai dorit să oprească Domnul în dreptul familiei tale? Că lesa stule de râs că de la manja mai dur, opri tu din dreptul meu. Si maniac, si man durere, si man probleme. Că am autoritearez, că am te vastăz, că am te binecuvintiz, că am te perez, în puterea de la manja mai dur, bești așa, Așa cum stăm cu capetele aplecate în prezența lui Dumnezeu, nu ne deschidem ochii, vă rog în numele Domnului. Știu că ești iubitor și iubitoare de Dumnezeu, că dacă n-ai fi venit aici. Și prin câte ai trecut, poate putea să stai acasă. Ascultă-mă, te rog să mă asculți cu toată atenția. Dumnezeu nu te-a abandonat și nu te-a lăsat niciodată. Ceea ce cred că Dumnezeu e cu noi, a fost și va fi cu noi până la sfârșitul veacurilor. Vrem să ne rugăm și să spunem, Doamne, știu că ești prezent în adunare. Vreau dimineața aceasta Tu să-mi îmbogățești sufletul și să mă atingi cu sfânta prezența Ta. Să nu uit de vindecarea pe care ai făcut-o în casa mea. Cu fata, cu băiatul, cu soția, cu soțul. Să nu uit de pâinea pe care te-ai mus-o pe masă. Să nu uit pentru părinții mei, să nu uit pentru mama și tata. Să nu uit pentru copiii pe care ne-ai dat. Să nu uit de biserica pe care Tu mi-ai binecuvântat. Să nu uit de oamenii pe care Tu ne hrănești în fiecare zi cu cuvântul Tău. Să nu uit niciodată de bunătatea Ta. Intrăm în prezența Domnului. Și dacă vrei să-ți oprească Domnul în dreptul tău, nu cere, ci doar ridică mâna și spune, sunt aici. Și așa cum stăm cu mâinile ridicate spre cer, stai cu mâna ridicată. Că mâna mea e prea scurtă să o poată atinge, dar să o atingă Dumnezeu. Și așa cum stăm cu mâinile ridicate, ne rugăm. Roagă-te, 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 strigă! Aleluia!